Episodul ăsta pare rău, dar cădăm și dăm aici, dăm aici, nu rămâne. Asta puțin, am dat încet, mai spar piatră. Nu știu cât aici mine. Da, poate să facem fix mâine, că am văzut că nu suntem abonați, mâine facem un vlog pe YouTube. Dar nu din dulap, să nu mă aud nimeni. Joc. După școală, da. Și apoi Mihai partea aia când am luat niște biciclete, da, era mic. Pe lângă aia sus casa mea. Și am luat aia roșie care am luat-o eu, iar aia mea. Și cine mi-a dat damage? What is dead? Cine a dat în mine? Zice și am văzut că am luat damage. De ce pot să ars? Ca să ne facă mine. Gata, mă fel mine. Este mine. Că aș putea să... Dar... O bucată. Atât îmi trebuie. O bucată de pietră. Și asta e pentru un buton. Este că vreau să încerc. Se face? Nu, același, da, o să facem și un piston. Da, noi suntem de-abia cu iteme de lemn. Asta e chiar mișto. Și da, vreau să vă recomand un canal. Recomand PPAP. Versiunea anime. Și da, vreau să vă zic și de un youtuber bun. Foarte bun, filmează Minecraft, GTA 5 și multe jocuri. Și da, unii știu, unii ca nu știu, unii dintre abonații mei, nu știu. Îl cheamă Andy, are câțiva ani și mai vreau să vă zic ceva. Unii cam îl știu pe Max și știți vlogul, l-am uitat eu la vlog, când s-a dus unde s-a dus, am uitat, la castelul Dracula, acolo am fost și eu cu școala, am fost fix când a fost și el, dar noi am plecat când a venit el. Mamă, ce vreau să-l văd. Am mutat în ce an? În același an. Când m-am dus și eu. M-am spart niște piatră. Poate întreb. O să-mi trebuiască la maximum piatră. Vreți să vedeți? Bă, era foarte mișto să construiești un wither. Să craftezi un wither. Așa, din crafting. Să pui cum se construie adevărat. Bum, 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 bum. Și da, să vă ia sonul de... Nu știam că
și da, dimineața. Și da, vreau să vă recomand două canale al lui Andy sau Lecturatul, așa îi zice Bercea, Lecturatul, și al lui Max Infinit. Cine nu știe, ăștia doi abonați, de ăștia doi, eu sunt abonat lor, sunt abonat la și mai tacu. Și bă, ce? Deci, vreau să deci, trebuia să se spawneze. Mare, uite, mă băti Dracula. Se putea Dracula. 5, 4, 3, 2 și abia. Nezloc, niciun cactus. Pipi, deci 3 canale. Al lui Andy, Itu sau Lecturatul. Joacă multe, dar vă sugerez. Auziți cu căștile, firai tu să vine ploaie. Dă damage acum ăștia, zombie și scheleții, că plouă. Deci, pentru la mine în cămară, liez, bloc, niciun cactus. Am făcut de lemne, loc, niciun cactus. Asta e chiar... Da, o să bag eu la încărcat. Da, un chest, ne trebuie un chest pentru lemn și un chest de arme. Sau două chesturi ca să se combine. Un chest așa și un chest așa. Și ea s-a combinat. Aici punem lucrurile de arme astea ce nu mai ne trebuie. Și lăsați-mi în comentarii cum să pot să bag mapa în descriere. Să putem să ne jucăm cu toții pe mapă. Toți abonații mei să joace pe mapa mea. Nu, frate, haideți cu abonați și după aia cu abonați. Mai întâi, după hai să am 18 ani ca să filmez, o să facem mai bine pe PC. Și abia vreau să fie pe 1. Deci, uitați, ce mișto, mă bag pe crafting. Craftez bețe, na. Trebuie 2 bețe care le iau din chest. La fix 2 bețe. Băgăm pe crafting și mâine, nu știu, după școală fac un vlog pe telefon și după aia o să fac pe PC, încep cu PC-ul. Și trebuie să închidem mai repede pentru să descarcă. Mai minăm 4 bloc, 3 așa, asta și asta. Și am terminat. Eu sunt Gabi, ne revedem data viitoare.